Ce spune oare vântul călătorului? Când se sfârși, ce taină spune graiul să faci un singur pas pe drumul vieții când pasul te desparte de Isus. Nu spune un gând ce dragoste n-aduce și nu privi de nu privești duios. Și abia atunci, prin șoapta noastră dulce, va suspina și va vorbi Hristos.